75% din Maramureșul medieval a fost alipit de Uniunea Sovietică. Cea mai mare perioadă a fost sub Ungaria, Maramureșul, însă 75% se află pe teritoriul actual al Ucrainei. Vedeți, se vorbește foarte mult de Bucovina de Nord, de insula Șerpilor. Nu ne-a luat Ucraina nimic. Nouă ne-au luat rușii. A rămas în Ucraina după dezmembrarea Uniunii Sovietice, iar România a recunoscut independența Ucrainei și a teritoriilor respective ca făcând parte din Ucraina prin două acorduri separate. Deci nu se pune sub aspect statal vreo revendicare. Până unde ne ducem în istorie ca să revendicăm granițe? Dacă te uiți pe o hartă animată a Europei în ultimii 1000 de ani, ar trebui să porți vreo 500 de războaie ca să tot muți granițele cum au fost mutate în ultimii 1000 de ani. Și atunci, dacă s-a ajuns la un nivel de înțelepciune a popoarelor, în care, prin acorduri pașnice, să se stabilească niște granițe, e bine ca granițele acelea să fie respectate.